Psalmul 41. Precum cerbul însetează de izvoare cu ape line, astfel sufletul meu, Doamne, însetează după Tine. Însetat e al meu suflet după Dumnezeu cel viu, când putea voi, Doamne Sfinte, oare în fața Ta să viu? Zi și noapte, Doamne Sfinte, lacrimile mi sorb mereu, când vrăjmașii toți mă întreabă, unde-i viuți Dumnezeu? Sufletul mi se topește când îmi amintesc cu dor cum mergeam în altă vreme cu mulțime de popor înspre casa Ta, Stăpâne, în cântări bucurătoare și de mulțumită Ție cu norodul în sărbătoare. Pentru ce gemi în adâncul și te zbați, sufletul meu? Tu nădăjduiește pururi în preasfântul Dumnezeu, că pe El slăvi-L voi iarăși cu smerenie adâncă, El fiindu-mi Dumnezeul și mântuitoare stâncă. Sufletul tânjește în mine, Dumnezeule preasfinte, când cu lacrimile în gene îmi aduc de Tine aminte. Pe-a Iordanului pământuri, pe Ermon și pe Mițar, unde mi-a căzut în suflet atât chin și atât amar. Un adânc pe altul cheamă în atale largi cascade, tot așa și peste mine cataracta vieții cade. Toate valurile-ți, Doamne, și talazurile-ți toate, peste capul meu trecură, dar tot mâna Ta mă scoate. Ziua Domnul îmi arată pururii mila Lui cea sfântă, pe când gura mea și noaptea slava Domnului o cântă. Voi îngenunchea și noaptea, ridicând privirea în stele, Ție înălțându-ți rugă, Dumnezeul vieții mele. Cu adâncă suspinare, cu smerenie adâncă, către Dumnezeu voi zice, fiindcă El îmi este stâncă. Pentru ce mă uiți, Stăpâne, și adânc mâhnit Tu vrei, ca să merg sub asuprirea neprietenilor mei? Parcă mi se frânge trupul când vrăjmașii mi zic mereu, ocărându-mă în tot ceasul, unde-i Sfântul Dumnezeu? Pentru ce gemi în adâncul și te zbați, sufletul meu? Tu nădăjduiește pururi în preasfântul Dumnezeu. Că pe El slăvi-L voi iarăși cu smerenie adâncă, El fiindu-mi Dumnezeul și mântuitoare stâncă. Psalmul 42. Judecă-mă, Doamne Sfinte, fii dreptății mele pază, contra neamului ce-n Tine n-a vrut și nu vrea să creează, ca să nu mă calce în viață cel viclean și cel nedrept, de la Tine, milostive, izbăvirea mi-o aștept. Că tăria mea doar Tu ești, pentru ce mă lași mereu, frânt să umblu sub urgia neprietenului meu? Ci trimite-mi iar lumina și adevărul-ți pe pământ, să mă duc în al Tău munte și în lăcașul Tău preasfânt. La jertfelnicul Tău, Doamne, ca să ajung, deschide-mi cale, să sorbă toată bucuria din lumina feții Tale. Doamne, bucurie sfântă, să Te pot vedea mi-ajută, laude pe veșnicie, să-ți aduc din alăută. Suflete, de ce te nărui în mâhnirea ta adâncă? Pune-ți iar nădejdea în Domnul, că doar El e ție stâncă. Nu te tulbura, ci slavă să-i aducem Lui mereu. El fiind mântuitorul mi și de-a pururii Dumnezeu. Psalmul 43. Doamne, cu auzul nostru auzit am, căci părinții,
povestit uneau din vremuri ca să scrim în cartea minții lucrurile minunate ce ai făcut în vremea lor și rămasau neuitate într-o vecii vecilor. Cum că tu, gonit ai neamuri, ai bătut pe veci popoare să-i sădești pe ei de-a pururi via ta cea roditoare, că ei n-au dobândit țara cu alor sabie și nici cu al lor braț nu biruitau gloatele de inamici, ci doar dreapta ta, stăpâne, brațul tău le-a fost temei și lumina feții tale, că i-ai fost iubit pe ei. Dumnezeul milei mele din tăriile cerești, împăratul meu din ceruri, tu același veșnic ești. Izbăvește și pe Iacov, dacă vrei să-l izbăvești. Căci cu tine răsturna vom toți vrăjmașii de sub soare și cu numele tău, Doamne, noi călcavom în picioare pe toți cei ce se ridică, doritori să ne omoare. Fiindcă nu mă bizui, Doamne, pe-al meu arc în ai mei pași, nici pe sabia din mâna-mi să mă scape de vrăjmași, ci prin tine doborâvom pe dușmanii toți din țară și pe cei potrivnici nouă îi vei face de ocară. Noi cu Dumnezeul lumii lăudăm une pe lume și în veacurile toate preamărivom al său nume. Dar ne-ai lepădat acuma, drept cu noi vrei să ne mături și cu oștile lui Iacov n-ai mai vrut să stai alături. Fugăriți de toți vrăjmașii, ne-ai lăsat să dăm grămadă celor ce ne poartă ură, să cădem cu toții pradă. Hrană leilor tu, Doamne, ne-ai lăsat ca pe mioare și de vânturile tale risipiți printre popoare. Ți-ai vândut poporul, Doamne, pe nimic și nu mai pui prețul fără de pereche pe credincioșia lui. Pentru toți vecinii noștri tu adus unai o cară, râs bat jocuri ajunsam celor care ne împresoară. De poveste suntem, Doamne, între neamurile toate, glatine din cap străinii când o cară ne socoate. Zilnic întâlnesc o cară ori și unde-mi îndrept pașii și rușinea-mi arde fața când îmi întâlnesc vrăjmașii. Toate acestea, Doamne Sfinte, au venit ca să ne lege, dar noi n-am uitat de tine, nici călcat-am a ta lege. Nu s-a întors inima noastră înapoi de atâta jale și nici pașii noștri, Doamne, n-au ieșit din a ta cale, când între șacalii lumii ne-ai lăsat în voia să orții și zdrobiți am fost de tine, coperiți cu umbra morții. De ți-am fi uitat de nume Dumnezeu cel necuprins și altor dumnezei la idoli mâinile ne-am fi întins, oare n-ai fi văzut, Doamne, preamărit cu sfinte oști, cel ce până și gândirea inimilor o cunoști? Pentru tine însă, Doamne, suferim în junghiere, socotiți fiind asemeni oilor pentru tăiere. Scoală, Doamne, preamărite, de ce dormi uitând minciuna? Nu ne lepăda slăvite între răi pe totdeauna. Pentru ce ți-ascunzi tu fața, Dumnezeul nostru sfânt, și nu vrei să vezi durerea și împilarea ce ne-a frânt? Că în țărân al nostru suflet aruncat e de-a ta mână și țărână trupul nostru se amestecă în țărână. Scoală, Doamne, preamărite, fii poporului tău stâncă, izbăvește-ne din ape după mila ta adâncă. Psalmul 44. Inima mea clocotește de cuvinte minunate, iar lucrarea ce voi face-o pentru mare împărat e. Fie limba mea ca pana unui scriitor isteț și împăratului grăivoi
adevăr de mare preț. Ești frumos ca nimeni altul între oamenii pe pământ și din graiul gurii tale se revarsă harul sfânt. De aceea, pe vecie, binecuvântat tu ești, de-a lui Dumnezeu cuvinte zise în slăvile cerești. Tu, puternice, încinge pururii sabia ta sfântă, frumusețea ta măreață și mărirea ta neînfrântă. Mergi și înalță-ți măreția, pururea fără păcate, într-o adevăr tu luptă, cu blândețe și dreptate. Și a ta dreaptă împliniva lucruri mari și minunate. Tu, săgeți mult ascuțite, ai puternice sub tine, vor cădea popoare multe, gloate mari, de ură pline, străpungând la toți vrăjmașiți inimile lor haine. Dumnezeu ești, al tău scaun, veșnicia nu-l prăvale, și al dreptății sceptrui veșnic, sceptru împărăției tale. Tu iubești dreptatea sfântă, Dumnezeule ce ești, și în fără de legi de-a pururii cu mânia ta lovești. Pentru asta, Dumnezeu-ți, cel din slăvile cerești, peste trupul tău turnata de iubire ție semn, mult mai mult ca pe toți regii al măririi unde de lemn. Mirul, smirna și aloia, cu mireasma lor de taine, au îmbălsămat de-a pururii ale trupului tău haine, și în palatele-ți de fildeși, unde porți pe cap cunună, cânt de harpe și de lire pretutinde ne-arăsună. Fii cele regești ce nu știu către inima ta cale, se găsesc și ele alături de prietenele tale, iar mărita împărăteasă, cu pe frunte sfântul mir, stă la dreapta-ți îmbrăcată în strălucire de ofir. Pleacă, fiică, a ta ureche, vezi și ascultă ce aleasă. Pe poporul tău îl uită și a părintelui tău casă, că plăcuta împăratul, frumusețea ta senină, ele domnul tău de-a pururii, înaintea lui te închină. Fiica tirului veniva să-ți aducă scumpe daruri, iar bogați îngenunchea vor la feții tale haruri. În palat își are fiica împăratului tezaur, iar veșmântul său țesut e tot în tot numai din aur. Se va duce la împăratul pururea strălucitoare, iar de-aproape ei veni vor alte vesele fecioare. Vor veni cu veselie, bucuroase, rând pe rând, și intra vor în palatul împăratului cântând. Neam de neam toți preamări vor cu iubire al tău nume, iar popoarele în veacuri lăudate vor pe lume. Psalmul 45. Dumnezeu ne e scăparea și puterea și ajutorul, ce ne mântuie când răul înspre noi își dă zăporul. De aceea nu ne-om teme de s-ar răsturna pământul, dacă în mări ar fi ca munții să-și strămute așezământul. De-ar mugi apele mării și ar ieși spumând din maluri, de s-ar deschia toți munții și s-ar prăbuși sub valuri, e o apă care curge fără valuri, fără salt, veselind adânc cetatea, cortul celui preanalt. În mijlocul ei stă Domnul și de aceea e fără ceață, fiindcă în ajutor îi vine Domnul dis de dimineață. Se cutremură popoare și împărății cu faimă, glasul lui când se aude, tot pământul cade în spaimă. Domnul oștilor cu noi e, slavă lui să dăm mereu, că sprijinitorul nostru este Sfântul Dumnezeu. Vadă ochii tuturora faptele pe care Sfântul, în iubirea lui de oameni, le-a făcut pe tot pământul.
el războaiele curmata până la marginile lumii. Arcul, lancea și săgeata le-a zdrobit în țărna humii. Pavăza de fier și coiful nimicitul a curând, carul de război zdrobita și l-a ars cu foc zicând: vă opriți acum, noroade, și auziți-mi toți cuvântul. Eu sunt Dumnezeu, pe care îl slăvește tot pământul. Domnul oștilor cu noi e, slavă lui să dăm mereu, că sprijinitorul nostru este Sfântul Dumnezeu. Psalmul 46. Toate neamurile lumii, slavă înălțați mereu, strigă-te de bucurie, înălțați lui Dumnezeu, că înfricoșat deasupra este Dumnezeu Preasfântul și împărat fără pereche, el e peste tot pământul. Fiindcă el destule neamuri a pus nouă sub picioare și sub noi a pus atâtea din păgânele popoare. Moștenirea leasă nouă, hărăzită Dumnezeu, frumusețile lui Iacob, cel iubit de cer mereu. În cântări de biruință suie Domnul scară sfântă, glas de trâmbițe de ramă, slava lui pe veci o cântă. Domnului preanalt cântați, lui cântați neîncetat, cântați celui ce ne ține și ne este împărat, fiindcă Dumnezeu cel veșnic e împărat pe tot pământul. Deci cântați-i, osanale, toți cei care aveți cuvântul. Dumnezeu împărățește peste neamuri pe pământ, cu mărire șade Domnul sus în tronul său cel sfânt. Capii multelor popoare adunatu s-au în hram, la poporul ce-l iubește Dumnezeul lui Avram. Că puternicii din lume ai lui Dumnezeu toți sunt, Dumnezeu domnește în ceruri peste cei de pe pământ. Psalmul 47. Mare-i Dumnezeul nostru, lăudat e pe pământ, în cetatea lui măreață și în muntele lui sfânt. A Sionului colină e înălțime minunată și sub ramurile sale tot pământul se desfată. Căci pe coasta lui din crivăț, unde vântul suflă tare, pe vecie stă cetatea împăratului cel mare. Și în palatele ei sfinte Dumnezeu e cunoscut, celor care îl cred pe dânsul ca un fără seamă înscut, fiindcă iară împărații, cei ce-și pun pe frunți cunună, adunatu sau cu toții, sfat să țină împreună. Dar când îi văzură fața, îngrozitu s-au toți foarte și-au luat-o în fuga mare, prinși de frică grea de moarte. Acolo, cu tremur mare, i-a cuprins cu adânc temei și durerile femeii care naște pruncul ei. Și-au pierit ca duși de vântul din al mărilor abis, ce corăbile în țândări le preface în Tarsis. Tot ce-am auzit în vorbe, ochii mei văzut au tot, în cetatea unde șade Dumnezeul Savaot, în cetatea în care Domnul calea dreptilor socoate, Dumnezeu să o întărească în veciile lui toate. Dumnezeule, la milați gândul nostru află cale, în biserica ta sfântă, în mijlocul casei tale. Ca și numele tău, Doamne, lauda ta în largul mării, auie din gură în gură până la marginile humii, fiindcă dreapta ta cea sfântă, Dumnezeul îndurate, plină e de largă milă, plină este de dreptate. Să se bucure Sionul, să se bucure fierbinte, toate fiicele lui Iuda, de ale tale graiuri sfinte. Ci cutreierați Sionul, faceți-vă iute cale, ocolindu-i ca o streajă toate zidurile sale,
turnurile numărații întăriți a lui cetate și priviți cu nesațiu minunatele-i palate, ca să spuneți altor neamuri cu nestăvilit cuvânt că acesta e de-a pururi Dumnezeul nostru sfânt. Și că în veacurile toate, El iubind de Sionul foarte, va fi nouă călăuză până dincolo de moarte. Psalmul 48. E vremea să ascultați acestea, voi toate multele popoare. E vremea să luați aminte toți cei ce viețuiți sub soare, toți cei de rând și cei de frunte, cu suflet rece sau fierbinte, voi toți bogații și săracii, e vremea să luați aminte, că gura mea, înțelepciune, să vă grăiască acum începe, iar inima-mi, cu alii cuget, adânc pe toate le pricepe. La pilde voi pleca urechea și până-i adormin sicriu, prin cânturile harfei mele voi spune toate câte știu. De ce m-aș teme în restriște, de ce în suflet să mă doară, când fără margini răutatea vrășmașilor mă împresoară? Ei numai pe-a lor putere se bizuie încrezători și falăși fac întotdeauna pe lume cu ale lor comori. Dar nu e nimeni, oricât aur ar fi comorile-i să poarte, răscumpărarea lui cu aur s-o poată face de la moarte. Nici prețul de răscumpărare, cu aur ori și cât de greu, bogații aceștia din lume nu-l pot plăti lui Dumnezeu. Prea scumpă e răscumpărarea și niciodată niciun viu nu poate să rămână pururi fără al pământului sicriu. Ce ei vedea vor că înțelepții, ca și nebunii veșnic mor și lasă altora pe lume întreagă bogăția lor. Cu mult neroadă socotință, ca pentru veci durează și vatră, de piatră în zidurile toate, cu temelii adânci de piatră. Botează-și țarinile adesea, cu prea trufașele lor nume, ca țarinile să li-l poarte, atât cât lumea va fi lume. Și nu înțeleg, sărmanii oameni, că împărații fiind sub soare, la fel cu orice dobitoace sunt, dobitoace pieritoare. Aceasta e calea lor de-a pururi, aici pe omenirii vale, și aceasta e soarta tuturora, acelora cu ei pe-o cale. Ca turma oilor ce-n sete aleargă către-al apei vad, păstori fiindu-le doar moartea, intrava turma lor în iad. A doua zi, cei drepți la suflet, la toate în viață cei din urmă, călcavor peste toată gloata trufașilor neroadă turmă. Topindu-se puterea care, le-a fost lor sprijin toată viața, așa precum neputincioasă, sub soare se topește gheața. Dar izbăvire al meu suflet îi cere doar lui Dumnezeu, doar El din iad răscumpărava viața sufletului meu. Deci nu te teme dacă omul adună în preajma lui comori și slava casei lui se pare că trece dincolo de nori. Că în mormânt când se va duce, bogatul cel de-atâția plâns, din tot belșugul strâns o viață, nimic nu va lua cu dânsul. Măcar că viața lui întreagă de fericire va fi plină, el tot își va urma părinții ce nu vor mai vedea lumină. Deci nu înțeleg ei păcătoșii că împărați fiind sub soare, la fel cu orice dobitoace, sunt dobitoace pieritoare. Psalmul 49. Dumnezeu cel preaputernic, între Dumnezei preasfântul, va grăi chemând în față-i lumea de pe tot pământul. Domnul va chema pe oameni din adâncul său de sus, de la soarele răsare până în soarele apus. Din Sionul-i frumusețea,
pururea strălucitoare, Dumnezeu cel plin de slavă se va arăta sub soare. Va veni străluminatul Dumnezeu, dar nu tăcând, sub cuvântul lui pământul din rărunchi cutremurând. Înaintea lui va merge foc mistuitor și pară. Împrejurul va fi vifor, mugitor, fără hotară. Cerurile și pământul vor chema judecătorul, cu dreptate fără seamăn, ca să-și judece poporul. Adunați-mi, credincioșii, cât trăit au pe pământ, și prin jertfă grea cu mine încheiat au legământ. Atunci cerurile toate de dreptate ai vor da veste, căci judecătorul lumii, Dumnezeul lumii este. Tu, poporul meu, ascultă la grăitele-mi cuvinte, împotriva ta grăi voi, Israile, ia minte. Eu sunt Dumnezeul lumii, Dumnezeul tău eu sunt. Pentru a tale jertfe grele nu voi ridica cuvânt. Înaintea mea stă pururii și de-a pururea socot, a ta ardere de tot. Dar drept jertfe scumpe mie eu nu voi găsi cu cale, să iau tauri din ocoluți, țapi din staulele tale, fiindcă fiarele pădurii, dobitoacele din munte, toate în veci sunt ale mele, de la mari până la mărunte. Toate miile de pasări mie cunoscute-mi sunt, câte spinte că văzduhul, câte umblă pe pământ. De mi-ar fi vreodată foame, ție ți-aș cere din ele? Când de veacuri câte lume viețuiesc sunt ale mele? Am cerut eu de la tine, de pedeapsa ta să scapi, carnea taurilor jertfă, beau eu sângele de țapi? Jertfa laudei tu adă Dumnezeului tău sfânt și împlinește către Domnul juruitul tău cuvânt. La necazul tău mă cheamă, te voi auzi mereu, te voi izbăvi de-a pururi să slăvești pe Dumnezeu. Dumnezeu apoi grăiește celui rău și plin de ură. De ce duci a mea poruncă și a mea lege porți în gură? Când urăști învățătura-mi, iar grăitele-mi cuvinte, niciodată în a ta viață nu vrei să le iei aminte. Dacă vezi pe cel ce fură, tu cu el te și faci frate și mereu te au tovarăși cei cu pofte desfrânate. Gura ta când se deschide, clevetiri spui din belșug și a ta limbă în toată clipa împletește vicleșug. Fratelui tău, tu cu ură, îi întinzi capcane în cale și bârfești, în făr de lege, chiar pe fiul maicii tale. Toate acestea tu făcut ai, iar eu am tăcut mereu și de aceea, tot ca tine, ai crezut că sunt și eu. Drept aceea, cu pedeapsă te voi încărca pe tine, iar păcatele din viață înainte-ți le voi ține. Prinde-ți dar înțelepciune cei fără de legi mereu, care în viața pământească ați uitat de Dumnezeu. Ca să nu vă potopească amâniei mele ape și să nu mai aibă cine din pierzare să vă scape. Cela ce mi-aduce mie jertfa laudei pe lume, el pe Dumnezeu cinstește și înalță sfântul nume. Iar acela ce ia seama pe ale vieții lui poteci, va putea să vadă în ceruri mântuirea mea pe veci. Psalmul 50. Miluiește-mă Tu, Doamne, după mila Ta cea mare, șterge-a mea fără de lege, după marea-ți îndurare. De tot spală-mi fără de legea, să scape, Doamne, de-a Ta ceartă, de păcat mă curățește și de-a pururea mă iartă. Căci a mea fără de lege, mi-o cunosc eu, Doamne Sfinte, și păcatul meu de-a pururii mustrător îmi stă înainte. Ție unuia greșit-am, Dumnezeule temut, că înaintea feții tale ce rău eu am făcut.
Tu ești drept în hotărârea-ți, milostivul lumii Tată. Și de tot curat ești, Doamne, în preasfântați judecată, că-ntru făr de legi eu fost am zămislit fără de scut și în păcate neiertate a mea Maică m-a născut. Dar Tu, Cel ce adevărul îl iubești în a Ta cale, Dumnezeul arată-mi taina înțelepciunii Tale. Cu isop Tu mă stropește și curată-mi va fi viața. Spală-mă și ca zăpada îmi va fi mai albă fața. Dă-mi cuvânt de veselie și de bucurii frumoase și s-or bucura în adâncumi bietele zdrobite oase. A Ta față întoarce-o, Doamne, de păcatul meu sub stele și de-a pururii șterge toată, fără de legea vieții mele. Inimă curată în mine pune, Sfinte Dumnezeu, și cu duh neșovăielnic să înnoiești lăuntrul meu. Nu mă lepăda pe mine de la fața Ta înfrânt și să nu iei de la mine, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt. Dă-mi, Stăpâne, bucuria mântuirii Tale iarăși, Duh stăpânitor să-mi dărui, întru veci să-L am tovarăși. Învăța voi pe cei pururi fără de legi vrerile Tale și necredincioșii lumii s-or întoarce pe-a Ta cale. De-a sângelui vărsare izbăvește-mă sub stele, Dumnezeule îndurate, Doamne al mântuirii mele, și a mea limbă înfrățită cu a mea inimă umilă lăudava bunătatea și nemăsurata-ți milă. Buzele mi-i deschide, Doamne, pururea pe vieții cale și cu gura mea vesti voi toate laudele Tale. Că dacă ai fi vrut Tu jertfă, Sfinte Doamne Savaot, ți-aș fi dat, dar nu vrei, Doamne, jertfa arderii de tot. Că plăcută jertfă ți-este, Duhul umilit mereu, inima smerită, frântă, n-o mai frânge Dumnezeu. După bunătatea-ți, Doamne, fă Sionului Tău bine, zidurile lui zidește să Te preamărim pe Tine. Atunci, mult bineplăcute, ți-or fi, Doamne Savaot, al dreptății rug prin osul ca și arderea de tot. Atunci, cei ce ți se închină și întru Tine au temei, vor veni smeriți să pună pe altarul Tău viței.